stăteam eu și mă gândeam zilele astea, am multe variante de propuneri de videouri de la voi, dar mă gândeam, băi, ce ar fi cel mai util, știi? Ceva să fie foarte important pentru violoniști, ceva legat de folclor, de muzică populară, de muzică românească. Și mi-a venit mie ieri seara o idee, băi, ce ar fi dacă să fac un video unde să prezint câteva tipuri de intro-uri la vioară pentru sârbe, pentru hore, pentru hore lente și așa mai departe, ca să știți voi, cei care poate încă nu cântați la evenimente sau cântați la evenimente, dar nu prea le-ați folosit, să știți voi cum să dați voi intrarea la ritmul dorit pentru acompaniment. Sincer, nu știu cât de util o să socotiți voi acest video sau cât de tare o să vă placă vouă, dar ca să știu dacă vouă vă place sau nu un oarecare video, trebuie să am feedback-ul vostru. De asta am nevoie mai jos în secțiunea comentarii să scrieți dacă vă place așa tip de video sau nu, ca să știu pe viitor dacă mai fac din genul ăsta, deja pe alte subiecte legate de tehnici de vioară și așa mai departe. Bun, acum hai să revenim la videoul nostru de astăzi. O să explic fiecare tip de intro aparte cu exemplul lui. O să mă străduiesc să fiu foarte clar și succint. Și desigur că unele intro-uri mai speciale le voi lăsa exclusive pentru abonații de pe Patreon. Deci, care încă nu sunteți abonați, vă aștept cu mare drag pe patreon.com/caradja. Acolo unde eu creez pentru violoniști postări în fiecare zi, deja mai mult de jumătate de an. A few moments later. Bun, hai cum să ne înarmăm cu viorile noastre și cu multă răbdare. Și desigur, cine încă nu este abonat, este butonul roșu de mai jos să abonează-te. Îl apăsați ca să fiți la curent cu toate videourile noi pe care le scot în fiecare săptămână. Am plecat la treabă! La horele lente avem mai multe tipuri de intro-uri. Începem de la cel mai simplu, numărul 1, și să luăm un exemplu de horă lentă în la major, da? Să zicem că avem de făcut o intrare la o horă lentă în la major. Cum o facem? Încercăm primul tip, care este cel mai simplu. Depinde deja de tempoul piesei, dacă îl cântați mai rar. Sau mai repede. Acum hai să vă arăt mai rar. Punem accente pe fiecare primă notă din tact. Încă mai rar. Repetă. Hai să vă arăt și direcțiile arcușului, adică trăsăturile de arcuș. Se începe în jos. Thank you.
două în sus aici. Accent pe prima. Deci. Și iar în sus aici. La repetare. Deci aceeași structură folosiți la toate tonalitățile, chiar dacă este, să zicem, o tonalitate minoră. Da, deci a fost re minor. Sau alte tonalități majore, de exemplu, mi major, da, să zicem. Tipul 2 care vreau să vă-l arăt ca intro-ul la corele lente seamănă mult cu primul, doar că folosește și alte tonalități. Deci în tonalitatea la major ar suna cam așa. Mai rar, se începe din off-tact, adică dinaintea tactului. Și încă mai rar acum. La este prima notă din tact. De ce pun aici Si? Pentru că este treapta a șasea în re minor, da? Și aici folosim tonalitatea la major, re major, re minor și mi major, da? Deci la re minor putem pune treapta a șasea, care este Si. Și aici puteți deja să o repetați sau să cântați mai departe piesa. Hai să vedem și trăsăturile de arcuș. Accent pe la. Pe mi. Fa. Sol diez. La. Ajuns la cel de-al treilea tip de intro pentru corele lente și aici lucrurile puțin se complică. În la major ar suna cam așa. Lucru care face acest tip de intro de horă lentă să fie puțin mai complicat sunt desigur că notele duble mai mult și felul cum păstrăm ritmul în timp ce cântăm acest intro. Acum hai să vă detaliez totul.
jazz. Iarăși la sol becar do diez. Deci la septacord. Iarăși doi de la fa diez re becar. Deci re major. Iarăși doi de la fa becar si becar. Acesta este re minor cu 6. Deci re minor treapta 6. Încă o dată această bucată. Acum punem la-ul ăsta din octava 1. Da, deci cântăm cu octava în sus, primește. Do diez la. Do diez sol becar. Deci la septacord. Acum re cu la, dacă e posibil. Și re cu fa diez aici sus, da? Re major. Și iarăși re cu la. Pentru ultima dată avem si becar cu fa becar. Re cu 6, da? Și iar revenim sus, da? Deci în limba muzicală revenim jos. Oh no! Bun, hai să vă arăt acum trăsăturile de arcuș aici. Începem în sus. Accent pe la, prima notă din tact. Este o variantă să cântăm mai multe ori nota de bază, adică nota de jos, ca să dăm altă gustație acestui intro. Deci nota asta se cântă 3 ori deja. Voi alegeți cum vă place mai mult și cum vă simțiți mai bine. Bun, am ajuns acum la intro-uri de horă. La fel o să încep de la intrări mai simple și desigur că mergem spre complicat. Primul tip de intro de horă și cel mai simplu ar suna cam așa. Și se începe piesa, da? Hai să vi-l arăt mai rar. Deci se începe din auftact. Mi, fa, de, sol, de, si și apoi la este prima notă din tact cu accent. Hai să vedem și trăsăturile de arcuș.
toate sunt aparte, cu accent. Și aici deja, când ajungem la la, lăsăm acompaniamentul să înceapă deja ritmul și așteptăm până la momentul potrivit să începem piesa.